Hristos s-a născut. Adevărat s-a născut. Hristos s-a născut. Adevărat s-a născut. Hristos s-a născut. Adevărat s-a născut. Hristos să se nască în inimile voastre. Amin. Hristos să facă din voi temple sfinte ale Duhului Sfânt. Amin. Când Hristos locuiește în cineva, omul acela devine Sfântul lui Dumnezeu, datorită Sfântului care locuiește în lăuntrul lui. Vreau să mă duc dumneavoastră la un cuvânt care îl cunoașteți cu toții. Vremea în care Iisus Hristos a venit în lumea noastră era o vreme de apostazie rar întâlnită. Cred că secolul 21, prin împrejurările în care noi trăim acum, o întrece perioada aceea. Și atunci cuvântul spune în Isaia, capitolul 9, totuși întunericul nu va împărăți veșnic pe pământul în care acum este necaz. Vedeți dumneavoastră, era întuneric în tot pământul, în vremea când Iisus Hristos trebuia să apară. Și când mă gândesc, omenirea asta în care noi locuim, pământul acesta este condus de Satana. Pământul acesta este într-o besnă totală, din ce în ce parcă este întunericul mai mare. Și Domnul Iisus Hristos, când se naște în Betleemul din Iudeea, conform profeției prin prorocul Mica, și tu, Betleem Efrata, vreau să vă asigur, El face un lucru invers. El este lumina lumii, care luminează pe orice om venind în lume. Și prin lumina pe care El o răspândește, vrea să ne demonstreze nouă că Dumnezeu, de fapt, pentru că iubește omenirea, l-a dat pe Iisus Hristos ca preț de răscumpărare, ca niciun om să nu moară, ci toți oamenii să vină la viață. Prin Iisus Hristos, glorificat să fie numele. Cuvântul este vast și aș vrea să vă spun încă de la început, din Cartea Genesei, capitolul 3:15, în urma rostirii de către Dumnezeu a blestemului asupra pământului, asupra omului creat, asupra femeii, asupra șarpelui, Dumnezeu rostește profeția din Geneza 3:15, în care spune că vrăjmășie voi pune între sămânța ta și sămânța femeii. Sămânța șarpelui era Satana, fraților. Sămânța femeii era Iisus Hristos. Sămânța femeii îți va stropi capul, iar tu îi vei stropi călcâiul. Încă de atunci din Geneza, pentru păcatul în care Adam, însoțit de soția lui, au ajuns să păcătuiască împotriva lui Dumnezeu, ați urmărit acolo, Satana atacă pe Dumnezeu prin cadrul creației. Vine la omul pe care Dumnezeu îl așează în grădină și căruia îi dă poruncă Dumnezeu, poți să mănânci din toți pomii din grădină, dar de pomul cunoștinței binelor și rău să nu te atingi, că în clipa în care vei mânca, te vei atinge de el, vei muri. Și omul, așa de Dumnezeu în grădină, nu rezistă. Atracția vizuală. Vreau să punctez aceste adevăruri. Cel mai important lucru este că ochii sunt lumina trupului. Dacă ochii mei sunt curați, tot trupul meu este plin de lumină. Dacă ochii mei sunt murdari, tot trupul meu este întuneric. Și din păcate, și secolul 21 în care noi trăim, atracția vizuală biruiește puterea duhovnicească slabă de lăuntru omului. De regulă, omul este atras mobil prin ce? Prin vedere. Și femeia, Biblia spune, văzând că pomul este plăcut și de dorit să deschidă mintea cuiva, a luat, a mâncat și a dat și bărbatului ei. Și atunci Dumnezeu rostește cele cuvinte că sărână ești și în sărână te vei întoarce. Blestemat este acum pământul din pricina ta. Din pricina ta, omule. Eu te-am așteptat în Eden să ai toate privilegiile, să ai toate binecuvântările. Dar Dumnezeu, pentru păcătoșenia fiilor oameni, pregătește un miel care să ridice păcatul lumii întregi și care mai târziu se va chema Fiul lui Dumnezeu să vină să ridice păcatul lumii întregi. Pe Iisus Hristos, acolo, în prima prorocie a Sfintelor Scripturi, vorbește sămânța femeii, vorbește că Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, se va naște biologic prin cadrul unei femei.
Deci Dumnezeu și Dumnezeu adevărat. Și om, în același timp fără păcat, nu putea să se nască altfel decât prin femeie. Viziunea lui Dumnezeu era foarte clară. Pe Dumnezeu îl preocupa foarte mult familia și în viziunea lui familia este prima instituție fundamentală. Dumnezeu pune mare accent pe familie și eu pun mare accent pe familie și îl voi pune cât o ieții pe pământul ăsta. Și de ce? Pentru că văd cu ochii mei cum se demolează multe familii. Din ce cauză? Din cauza 1. Nu se citește cuvântul. 2. Nu se respectă principiile în care Dumnezeu așează omul. Dumnezeu face o rânduială clară. În 1 Corinteni 3 spune, capitolul, spune Domnul acolo că primul este Dumnezeu, după aceea Iisus Hristos, apoi bărbatul și sub bărbat este femeia. Capul femeii, bărbatul, capul bărbatului Hristos, capul Hristos și Dumnezeu. Acest lucru Dumnezeu l-a stabilit din ce cauză? Pentru că la capacitate om, de bărbat, cu acea înțelepciune de a fi ce? Preot în casă, de a fi omul care aduce poruncile Domnului, le predă, dar le și practică. Și aș vrea să ajung, să încep această predică cu acest om pe care Dumnezeu și-l alege pentru planul de răscumpărare a omenirii întregi. Înainte ca să ajung la Iisus Hristos, ajung la descendența pe linie omenească. Dumnezeu spune că Iisus Hristos este descendentul Avraam și David. Deci Dumnezeu pe ăștia doi îi punctează în marea lui descendență, pentru că acolo e vorba de 14, 3 generații de neamuri, de 14 neamuri. Deci din care se trage Iisus Hristos pe linie paternă, Dar vreau să mă opresc la cei doi oameni pe care Dumnezeu îi face ca un model pentru noi. Și primul om pe care îl găsim în Genesă, când Dumnezeu îl cheamă, îl găsim pe Avram. Avram este chemat de Dumnezeu să iasă. De unde? Din casa lui, din țara lui, din poporul lui. De ce? Pentru că Dumnezeu vroia pe Avram să-l facă ce? Să fie un om după voia lui Dumnezeu, prin care Dumnezeu să-și preamărească lucrările lui mărețe. Și în momentul în care Dumnezeu caută, ce caută până atunci? Caută un om. Pe Dumnezeu să-l interesează să caute un om și când caută omul acela, Dumnezeu îl capacitează, îl înzestrează cu înțelepciune de a-și duce planul lui la bun sfârșit. În cartea Genesă 18 cu 19, după ce Dumnezeu îi spune la Avram, ieși din țara ta, din familia ta, din neamul tău și du-te într-o țară pe care ți-o va arăta El. Nu-i spune care e țara aceea. Și Avram îl credea pe cuvânt de Dumnezeu și iese. Și acum îmi place afirmația, trec peste cuvânt, că intru direct la subiectul propriu-zis. De ce? Accentul este familia. Și în ziua de astăzi, când Iisus Hristos sărbătorim nașterea Lui, El se naște într-o familie neprihănită. Pune accentul. Domnul Iisus Hristos vine în lumea noastră printr-o femeie fecioară neprihănită. Mai, se vor pune întrebările astea astăzi. Mai sunt oameni neprihăniți în secolul și nu mai sunt? Mai sunt. Pentru că Dumnezeu întotdeauna și în parcursul lumii, generațiilor, a avut oameni neprihăniți. Oameni care nu s-au murdărit. Oameni care s-au pus la dispoziția lui Dumnezeu. Și Dumnezeu se laudă cu ei. Și printre acești oameni este Avram. Mă uit acum să intru după așa cuvântul propriu de nașterea Domnului la Avram. Genesă 18 cu 19. Și vreau să fie foarte cu luarea minte Biserica Domnului din Râpa, ca să înțeleagă bărbații și surorile rostul lor în familie. Dumnezeu vă face cuvintele acestea. Căci eu îl cunosc și știu că are să poruncească fiilor lui și casei lui după el. Adică să spună Dumnezeu, eu îl cunosc pe Natanael și îl știu că Natanael are să poruncească casei lui după el să țină calea Domnului. Vreau să vă verificați voi care mă ascultați. Dacă nu ne-am achitat de datoria aceasta, suntem niște oameni netrebnici. Suntem niște oameni mai răi ca ortodoxi, ca necredincioși. Și de ce? Pentru că spune Domnul că cine nu se îngrijește de casa lui, e mai rău ca un necredincios. Ce știe Dumnezeu despre tine? Că ți-ai bătut pruncii până i-ai maltratat? Că i-ai terorizat? Că i-ai pus la munci? Sau că nu ai dat asăptire ochilor tăi să-i educi poruncile Domnului, să le înmagazinezi în mintea lor,
să le scrie pe tablița inimilor, ca copiii tăi când vor fi mari, la rândul lor, să-i pună în mintea copiilor lor. Și în cartea Deuteronom 6:7, Dumnezeu dă poruncă clară. Părintele, tata, are rolul acesta. Și punctez, chiar dacă voi fi plicticos pentru unii dintre voi, nu-mi pasă, pentru că păcatul pândește la ușă, dar noi ce nu să facem? Să stăpânim. Și dacă eu pun în gardă familiile, și tații vor sta pe meterese, soțiile vor sta pe meterese, prunciunii vor sta tot pe meterese. Dar dacă tata cea, mama Holz, pruncii unde se ia? În Babilon. Și vreau să vă spun clar, Dumnezeu nu mă lasă să trec cum vrea alții, probabil mulți n-ar vrea să ating subiectele sensibile, dar intru în ele până în pânzele albe, mă preocupă ca familia mea, frații mei pe care îi slujesc, rolele mele, pruncilor, să ajungem într-o zi în veșnicia lui Dumnezeu. Mă preocupă să transmit cuvântul Dumnezeului infailibil, așa cum îi dă Dumnezeu. Cuvântul Dumnezeu va porunci după el să țină calea Domnului, făcând ce este drept și bine. Adică făcând pe el ce este drept și bine. Și pruncii mei, la rândul lor, să facă ce este drept și bine. Amin. Mulți părinți ne mulțumim să avem prunci în paturi după 12 noapte. Vreau să spun că șala imensă. Dumnezeu vrea să spună, trebuie să ai control absolut a pruncului a fiicei, să știi exact unde se găsește în orice ceas din sau din noapte. De ce spun asta? Pentru că dacă tu, care ești părinte, și știi că copilul tău se curvărește, și umblă în adulte, și umblă de ții, și umblă în drog, și umblă în roata norocului, și merge în locurile permise, vreau să spun în primul rând, tu, care m-a spus tată și mamă, vom fi direct responsabili înaintea lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu nu m-a învinovățit pruncul, m-a învinovățit pe mine. Pentru că eu, datoria mea de copil micuțel, decât copilul acela știe să gângurească, datoria mea este să pun legile Domnului în mintea lui, să le repete în fiecare zi, când se înculcați cu lac pe drum în călătorie. Mulți dintre părinți nu știu ei poruncile. Cum să le cred că se știe prunci? Sau mulți familiști nu cunosc poruncile. Și aici îi trage via. Pe mine mă preocupă să țin cuvântul Domnului cum e scris. Amin. Și nu mă interesează că place cuiva, o că nu place niciunul dintre noi. Cuvântul de așa, a pus și după el să țină calea Domnului, făcând ce este drept și bine, pentru ca astfel Domnul să împlinească față de Abraham ce i-a făgăduit. Ca Domnul să împlinească față de Natanael ce mi-a făgăduit. De la m-a făgăduit Dumnezeu că va binecuvânta familia, îmi va binecuvânta pâinea, îmi va binecuvânta locul de muncă. Dacă eu voi umbla cu scurgășarul, vreau să întreb eu, îmi dă binecuvântare. Nici vorbă, nici vorbă. Și acum mă uit la esența acestui verset. Esențial în chemarea Avram a fost scopul lui Dumnezeu, potrivit căruia el trebuia, Avram trebuia, un imperativ care nu poți modifica, fraților, e o poruncă. El trebuia să fie un conducător spiritual acasă și să vezi pe copii ce? Calea Domnului. Vreau să vă întreb, suntem noi conducători spirituali acasă? Spiritual. Pentru că conducători cu parul suntem. Și vreau să vă spun, Dumnezeu spune nu, primea o adevărat. Dar prima dată spune pruncului ce-o greșit. Nu-i da în cap cu parul. Pune-l în cunoștință. Ce ai făcut, mă, pruncule, ce ai făcut pentru fapta asta? Biblia îmi dă dreptul să-ți dau, nu iau. Da? Dar îl bați fără să-i spun pentru ce? Și atunci copilul ăla nu va înțelege. Va înțelege că are în casă un tiran, are în casă o tirană și primul lucru care face vine să plâne acasă. Domnul să-i dea direcție în conducerea lor. Deci, esențial în chemarea Avram a fost scopul lui Dumnezeu, potrivit căruia el trebuia să fie un conducător spiritual acasă. Vă întreb, daților, cât timp oferiți pruncilor voștri pe educație? Cât timp stați cu pruncii voștri în cuvântul lui Dumnezeu? Cât timp le spuneți copiilor voștri despre poruncile lui Dumnezeu, despre pretenția lui Dumnezeu, despre ceea ce Dumnezeu va cere la scoderea într-o zi? Într-o zi, Dumnezeu mă va chema pe mine Abraham Bogdan, pe fiecare dintre voi, și mă va întreba cu numele. I-ai spus lui Camelia? Și dacă eu îi spune, da, i-am spus, vă întreb în momentul ăla cine vinovat? Camelia. Da? Dacă nu i-am spus, cine vinovat? Dumnezeu spune, ți-am ales să fii străjer și tu vezi că vine sabia și tu îl științezi că vine sabia, sângele lui va fi celor din vină.
Părinți scumpi care aveți parte chemarea cerească, nu vă cruțați prunci. Învățați-i pe prunci frica de Domnul. Amin. Frica de Domnul înseamnă recunoașterea sfințeniei. Trebuie să știe pruncul, că pruncul nu are voie să se culce cu un bărbat sau cu o femeie până când îi insulați și măritat. De ce? Pentru că Dumnezeu urăște adulterul, curvia, preacurvia. În poruncile cele 10 porunci, acolo să nu curvești, să nu preacurvești, să nu furi, să nu minți, să nu ștergi, să nu cutare. Frați scumpi, nu ne putem sustrage. Pentru că eu sunt propovăduitorul Hristos. Dacă caut să vă plac vouă, nu s-a lui. Îs al meu. Și nu vreau să zic că Domnul pleacă de cunosc că vom șervește. Și acum uite aici. Odată cu chemarea lui Avram, Dumnezeu a stabilit că tatăl să fie responsabil pentru instruirea copiilor săi, ca să țină calea, făcând ce este drept și bine. Taților, voi veți da socoteală împreună cu mine pentru copiii pe care Dumnezeu mi-a dat, pentru învățătura care ne-o dăm, pentru poruncile pe care le spunem, pentru că trebuie să știe copiii noștri. Poruncile Domnului nu se negociază. Poruncile Lui trebuie ascultate, împlinite, trăite și umblate în credincioșia lui Dumnezeu. Dumnezeu spune, poruncile mele nu sunt grele, dar ele trebuie păzite și împlinite. Vreau să vă întreb, ce-i greu când spune Dumnezeu, ascultă Israel, să nu mai ai Dumnezeu afară de mine? Ce-i greu? Și interesant, e o poruncă atât de simplă și de banală și oamenii au Dumnezei. Cei mai mulți Dumnezei pe care și-au oamenii îi iau din film, din telenovele, din televizor și după internet și pe stradă Domnul îi să vimbă. Vreau să las partea asta, din când în când voting, să știți de unde se trag acele vicii care înlocuiesc pe singurul Dumnezeu adevărat. Singurul mod temeinic de a exprima iubire pentru Dumnezeu, vreau să băgați în cap cuvântul acesta, constă în a fi interesați în bunăstarea spirituală a copiilor noștri și de a ne strădui să aducem într-o relație corectă cu Dumnezeu. Singurul mod temeinic de a exprima iubirea pentru Dumnezeu. Dar vă spun eu că iubesc pe Dumnezeu și pruncii mei ard lemn de foc pentru iad. Degeaba spun scumpilor și mă duc la acest verset să mă acopăr cu ceea ce vorbesc, Deuteronom 6:5. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu toată puterea ta. Vreau să vă întreb pe voi, cum îl vin noi? Când spui unui stilă sau unui tinere sau unui frate, trebuie să te conformezi principiul lui Dumnezeu de Sfințenie. Lasă-mă, frate. Știu eu. Vreau să te întreb, iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima? Păi dacă iubești cu toată inima, vă întreb eu, unde mai e Satana? Pentru că în inima mea, acolo strâng comoară, nu? De unde vorbește gura mea? Din Hristosul inimii. Dacă inima mea fac pe Dumnezeu, iubesc pe Dumnezeu și iubesc semenii, nu? Amin. Și iubesc copiii, ori iubesc. Amin. Pentru că Dumnezeu nu-mi permite și nici nu vreau cer, nu vreau rai, răbuci. Nu vreau, să fie clar. Când Domnul mi-a vorbit că voi avea 8, i-am spus cu condiția asta, că voi merge prin veșnicia ta. Deci pentru veșnicie, nu trebuie prunci pentru ea. Și văd pe mulți, din păcate o spun răspicat, că nu le pasă, că pruncii prin prăpastii, prin foc. Învățătura asta vorbește în prealabil de Iisus Hristos, dar acum vreau să ajung la Iisus Hristos și de aceea fac introducerea. Părinților, dacă tu-i cumperi la fiică ta haine bărbătești, dacă cumperi tu la băiatul tău haine femeiești, dacă tu-i permiți să umble în chip necuvincios, cine e responsabil? Cine îi? Tu! Pentru că Dumnezeu ne învață. Ce? Să dăm copiilor noștri sfaturi conforme cu adevăr. Și Domnul spune în Deuteronom 12:22-5, este o urăciune ca femeia să îmbrace haine bărbătești și bărbatul haine femeiești. Este o urăciune înaintea lui Dumnezeu. Și acum uite aici, singurul mod temeinic de a exprima pe Dumnezeu iubirea constă în a fi interesați în bunăstarea spirituală a copiilor noștri. Vă întreb, ce bunăstare spirituală a copiilor noștri? Când vorbesc copiii noștri între ei psalmi, cântări de laudă,
Cât vorbesc copiii noștri între ei cuvintele Domnului? Care din copiii noștri vorbește predica Domnului Iisus Hristos pe munte? Sau nu observ acum? Sau care copiii de noștri știe să rostească rugăciunea lui Iisus Hristos înainte de moarte și faptele Lui? Care știe? Sau care știe ce vă verset pe care Iisus l-a rostit în Biblie? Din copiii noștri? Care? Vedeți? Asta mă preocupă pe mine. Când eu pun întrebările din bancă, a trebuit să țâșnească versetele cu cuvintele. De ce spun asta? Că asta înseamnă preocupare pentru legile lui Dumnezeu. Pentru ca pruncii noștri, când Domnul Iisus va reveni, să-și ia zbor, să rămână. Pe nu ne preocupă pe surori cum să fie frumoase ca Izabelele, îmbrăcați de la ultima modă, vom sări fiecare, așa? Și acum pruncii, la bărbați se interesează să iară sufte lungi, păr lung, din cheasată. Și așa, unii ne creează o parte, alții de altă. Iertați-vă că vorbesc lucrurile acestea, pentru că sunt deranjat când văd atâtea familii falimentare. Din ce cauză? Cei ce sunt pus să plece Evanghelia, la păcat nu spune păcat. Și eu vreau să spun la păcat, păcat. Și dacă tuturor vor ști că este o rugăciune în Dumnezeu să se despare pielea lor, să umble în fața altor bărbați, atunci va și să păzească. Dacă nu spui, n-am sufrat. Dumnezeu să-i dați lecțiune. Amin. Mă uit la cuvântul acesta. Educația evlavioasă a copilului ar trebui să fie o preocupare prioritară a părinților. Scumpi frați, nu sunt nebun, dar cred că mă înțelegeți. Am o râvnă. Aș vrea, cum a făcut Domnul Iisus Hristos, nici o unghie din familia mea, din poporul Domnului, să nu rămână lemn de foc pentru ea. Și acum mă întreb, dacă educația evlavioasă a copilului ar trebui să fie o preocupare prioritară, ce fac? Pentru că când predic și mă strofoc și scot inima din pieptul meu, văd că vorbiți între voi. Nu e mai simplu să ascultați și să căutăm să punem în practica de zi cu zi ce vrea Dumnezeu. Vorbește și despre o educație evlavioasă. Mulți oameni posează oameni evlavioși, dar îi tăgăduiesc puterea prin ce? Au o formă de evlavie pe din afară, frăților. Sunt fățarnici, dar pe de lăuntru sunt morminte, morți în inimile lor. Scopul instruirii este a învăța pe copii să se teamă de Domnul. De a umbla în toate căile sale. De a-L iubi și prețui și de a-L sluji toată inima și din tot sufletul. Copiii noștri iubesc pe Domnul. De bună, da. Dar vreau să spun un copil care iubește pe Domnul. Se străduie să demonstreze asta. Nu când sunt în fața părinților. Și când sunt membru în societate, la locul de muncă, pe stradă, între colegi. În ei se vede ce chipul dăltuit al lui Iisus Hristos. Dar nu se va vedea acest lucru dacă eu, tata, și tu, mama, nu-ți faci timp să-i instruiești, să perseverezi cu ei în cuvânt, să perseverezi cu ei în cuvânt, în rugăciune, în dragoste frățească. Copiii au nevoie de multă răbdare. Multă răbdare. Din această familie, Dumnezeu vrea să caută un om. Avram era omul pe care Dumnezeu îl caută. Din acest om ajunge să fie o familie. Din această familie urmează să apară un neam. Dar vreau să mă uit aici. De această familie urmează să apară un neam ales care trebuia să fie despărțiți de căile păcătoase ale altor popoare pentru a face voia lui Dumnezeu. Familia ta locuiește în Babilon. Locuiește într-o țară plină de energie. Vreau să vă aduc picioarele pe pământ. Noi nu suntem acasă. Noi suntem străini și călători. Noi suntem în căutarea unei patrii mai noble și mai cerești asta. Aici suntem străini. Dar interesant, noi aici ne acomodăm ca și cum am trăit veșnic. Ne facem aici situații materiale ca și cum n-am mai plecat aici niciodată. Trist, dar adevărat. Dumnezeu spune, voi sunteți străini și călători. Voi n-aveți aici palate, dar în țara fără zori, ale voastre sunt toate. Dar mă întreb, tindem noi spre țara fără zori? Dumnezeu să-i ajute la aceasta. Amin. Din acest neam vreau să vină Iisus Hristos, Mântuitorul lumii, sămânța promisă a femeii. A urmărit când Îngerul Gabriel vine la o fecioară neprihănită. Nu vine la una compromisă.
Nu vine la una murdară. Nu vine la una urâtă în viața ei. Și vreau să vă asigur de adevăr. Când îngerul spune lui Maria, mare har, Maria, mare har. Și spune că e rămâne însărcinată. Îmi place foarte mult și că apare fată fecioară curată. Cum se face lucrul ăsta? Căci eu nu cunosc bărbat. Eu nu cunosc relație. Cum? Duhul Sfânt te va umbri. Puterea celui preanalt va lăsa să rămâi însărcinată. Și atunci Maria vine în și zice, facă-mi se după cum rostește Domnul, nu? Dar Iosif intră în panică. Când Iosif aude că Maria, soția lui, este însărcinată, alt om neprihănit, alt om care nu și-a permis să-și murdărească viața, se decide să o lase pe ascuns. De ce? În Israel, o fată fecioară, dacă nu avea semnele fecioarei în căsătorie, era omorâtă. Puteți să ne de ea. El, știind că soția lui însărcinată, știa că urma să fie omorâtă Maria și era să fie omorât și el, că au avut relație în afara familiei. Și hotărăște să o lase ascuns. De ce? El se cunoștea pe el că e nevinovat. Și se gândea, bă, dacă e să o murdări la lui, suferi și eu din cauza ei. Și îngerul vine la el și spune, Iosife, să nu te temi să iei la tine pe Maria. Că ce s-a săvicit în ea, nu-i după stradă de la unul și la altul. E de la Duhul lui Dumnezeu. Și Iosif a luat pe Maria la el. N-a cunoscut-o în drum până când Maria a născut pe Iisus Hristos. Apoi au devenit soț și soție. Repet, ce frumos să vină îngerul la tine să spună, mare har, o femeie neprihănită, o fată neprihănită. Cum se va face? Nu cunosc. Astăzi, fetele care sunt imune în fața păcatului sunt desconsiderate. Sunt parcă uitate și abandonate. Nu contează fața oamenilor. Să fii! Bucură-te că în fața celui ce are ochii deschiși ai un nume bun. Și numele tău bun faci mai mult ca un taur copil și coni de aur. Și vreau să spun de un adevăr, că lumea își jubilează. Nu te bucura. Bucură-te că își jubilează cerul. Aleluia, slăvească numele. Mărie Lui. Și mă uit aici, din acest neam urma să vină Iisus Hristos. Pe ce fundal vine Iisus Hristos? Țara lui Zabulon și țara lui Neftali. Era într-o decime desnă. Era apostasia la culme. Oamenii practicau păcatul pe masă, scară largă. Oamenii practicau imoralitate de toate națiunile. Și Biblia spune, Ieremia spune cel mai mult, care popor și-a părăsit Dumnezeu ca poporul meu? Care popor m-a abandonat și-a slujit icoanelor și idolelor și-a făcut pe altare străine șerpe? Care? Numai poporul meu. În Isaia 7 cu 14, cuvântul Domnului spune așa, de aceea Domnul însuși va da un semn. Iată, fecioara va rămâne însărcinată, va naște un fiu și va pune numele Emanuel. Dumnezeu este cu noi. Împlinirea finală a acestei procii s-a realizat prin nașterea lui Iisus Hristos de către Fecioara Maria. Isaia vorbea și mâna din Duhul Dumnezeu cu 700 de ani înainte de împlinirea promisiunii. Și acum vreau la un calcul sumat cu voi. Vreau să fiți foarte atenți, pentru că prin asta îmi dau seama că ascultați cuvântul Domnului. Pentru Domnul 1000 de ani cât? Ca o zi. Dar 33 de ani cât? Cât o trăit Iisus? Cât o picătură într-o dată, da? Mulți mi se pare, nu, vorbim de ziua acum. Și cum? E 700 de ani. Nu, dar Dumnezeu a fost doar o jumătate de zi, puțin din controlul de zi. Împlinirea, da? Dar pe Isaia, pe proroc, care a rostit așa profesie prin Duhul Sfânt, l-a costat viața. De ce? Era considerat o blasfemie. Adică să prorocești că o fecioară rămâne însărcinată. În Israel, o fată care nu-i măritată și are copii, este omorâtă. Și în momentul în care Isaia prorocește mai mare norodului, zice că scobesc un lemn la interior, scoțelul de acolo și îl bagă pe Isaia în locul lemnului scobit și îl taie cu se stă un două. Și acest om moare martir pentru ce? Că a avut îndrăzneală să ostească împotriva curentului din ziua aceea, ce Dumnezeu va împlini mai târziu. Și vreau să vă uit cu fiecare dintre voi. Dumnezeu, în momentul în care se
se naște Iisus Hristos în Betleemul din Iudeea, după profeția lui Isaia, de la nașterea lui până la moarte, de cât este? 33 de ani, da? Cât e asta în misiunea lui Dumnezeu? O clipă, da? Clipa aceea, de fapt, îl interesa pe Dumnezeu. Dumnezeu nu interesa să-L nască pe Iisus. L-a interesat să-L dea pe Iisus ca preț de răscumpărare pentru păcatul omenirii pierdute. Dumnezeu Iisus a fost trimis în lumea noastră ca preț de răscumpărare. Nașterea Lui nici o valoare nu ar avea dacă n-ar fi murit Iisus în Calvar pentru mine și pentru voi. Moartea Lui a rezolvat problema tăcătoșenii omenirii. Și vreau să vă întreb, cine calcă picioare sângele căruțului nou făcut de Iisus Hristos, așa Dumnezeu va nimici. Ai grijă că mulți îi nesocotesc. Crede aceasta și că am eu o relație extraconjugală. Este grav. În Biblie spune clar, privești, poftești, ai și prea convict. Da să-ți abandonezi casa și familia. Domnul să dea înțelepciune. În Matei 1:23, cuvântul spune așa, iată Fecioara va fi însărcinată, va naște un fiu și vor pune numele Emanuel, care tălmăcită semnează Dumnezeu este cu noi. Matei Evanghelistul, de fapt, ca să se împlinească, vine cu remarca asta, totdeauna ceea ce Dumnezeu a vorbit în Vechiul Testament, în Noul Testament este confirmarea împlinirii. Matei zice, iată Fecioara va fi însărcinată, va naște un fiu, va pune numele Emanuel. Evanghelia Matei începe cu această genealogie. Care? A lui Iisus Hristos după Iosif. Evanghelia lui Luca începe cu genealogia după Maria. Pe bază bărbedească. Evanghelia lui Matei începe cu această genealogie care mă interesează foarte mult. Descendenții, am spus pe cei doi, Avram și David. Când mă duc eu pe fiecare parte, că mi-a luat foarte mult timp să predic despre ei. De ce fac asta afirmație? Pentru că spune că din seminția lui David se va naște o draslă neprihănită care va fi ce? Fiul lui Dumnezeu. Genealogia asta pe bază maternă, pe bază de părinți. Deși Iosif nu era tatăl trupesc al lui Iisus, totuși era tatăl din punct de vedere legal. Când îl numera acolo tații, spune și Iosif, bărbatul lui Maria. Dar nu spune tata lui Iisus. De ce? Tatăl lui Iisus era Duh Sfânt. Fiindcă Dumnezeu făgăduiește că Mesia va fi descendentul lui Avram. Hai să ne acoperim cu versetul. Geneza 12:3. Voi binecuvânta pe cei ce te vor binecuvânta și voi blestema pe cei ce vor blestema. M-ați urmărit aici? Dumnezeu spune că El va binecuvânta pe cei ce îl va binecuvânta și va blestema. Cum? Dumnezeu ca asta, da? Da? N-ai știut? Faci bine, te binecuvântează. Faci rău, te blastămă. Mulți caută blestemul că careva mă urât și urește în jurul de vecinii lui. Nu! Te-o blestemat Dumnezeu. De ce? Pentru că Dumnezeu este da și nu. La El nu este amestec. Mulți dintre noi crede că dacă ei fac bine, Dumnezeu va binecuvânta. Nu! Blestematul Dumnezeu pământul din cauza prinului lor. Blestematul. Blestemat este pământul acum din cauza ta, Adam. Din ce cauză? Că n-ai ascultat. Și din cauza ta, moartea a trecut asupra tuturor oamenilor. De la Adam încoace, toți oamenii se nasc cu natură biologică păcătoasă, nu? Toți se naștem păcătoși. Și toți avem de ispășit. Iată o figurastică atât de păcătoșenie care ne-a născut prin sângele lui Iisus Hristos. Până la Adam, toți oamenii făcuți erau coroana creațiunii, erau fără păcat, erau imuni, erau sfinți. Iar de la Adam încoace, prin neascultare, Dumnezeu oprește blestemul. Blestemat din pământul din cauza ta, blestemat ești tu, Adam. Spii și pălămine să-ți dea pământul. Blestemat ești tu, femeie. Cu dureri să naștești prunci și plăcetul vrea să strângă bărbat. Și altfel noi blestemat ești șarpe, toată viața să te trăiești pe pământ, să mergi sărând. Cine a blestemat acolo? Dumnezeu. Vino să-mi fie. Nu scape un fir de păr fără ca el să nu știi. Viața și moartea sunt în mâna Lui. Binecuvântarea și blestemul sunt în mâna Lui. Alege omule. Vrei să asculți capul binecuvântare? Nu vrei să asculți capul blestem? Blestem este sfânt, glorificat. Dumnezeu vrea în aceasta să mă înțelepțesc, să te înțelepțești. Pentru că din mine și de tine atârnă. Ce? Viața veșnică. Să iată. Eu mă fac ori rai, ori iată. Când Iisus Hristos va veni pe noi și va despărți oile de capre, când îți pare păstorul, oile de capre, nu? Va spune celor de-a dreapta, veniți binecuvântați Tatălui meu
de moșteniți împărăția care a fost pregătită de la temelia lumii. De aceea un al strigă despre plecați în focul cel veșnic, care a fost pregătit diavolului și îngerilor lui. De ce cauză? Pentru că n-ați ascultat. Domnul să-i dea înțelepciune. Amin. N-ați dat cuvântul Domnului. Deci, Dumnezeu, făgăduindu-se că Mesia va fi deșteptat la Avram. Genesa 12:3. Voi binecuvânta pe cei ce vor binecuvânta, voi blestema pe cei ce vor blestema și toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine. În ce? În Evanghelia lui Iisus Hristos. Atunci vorbea Dumnezeu de Evanghelia lui Hristos, care va ajunge să fie vestită în tot pământul. Și toate națiunile pământului vor auzi vestea bună a Evangheliei. Cine va crede, se va boteza, va fi mântuit. Cine nu? Și vedeți, această binecuvântare cu care binecuvântează Dumnezeu toate națiunile pământului este Evanghelia mântuirii. Prin Iisus Hristos glorificat să fie numele. Dumnezeu făgăduise că Mesia va fi descendent al lui Avram și al lui David. În 2 Samuel 7:12, ca să am cuvântul acoperit, ca să vedeți că e descendentul lui David. Când ți se vor împlini zilele și vei fi culcat cu părinții tăi, eu îți voi ridica un urmaș după tine, care va ieși din trupul tău și îi voi întări împărăția. Cât de clar vorbește Dumnezeu! Dumnezeu vorbește și lui Iacov și lui Isaac, dar n-am timp să mă duc cu descendență. Mă opresc doar la Avram și la David. Mă uit la 2 Samuel 7:13. El va zbi numelui meu o casă și o voi întări pe vecie. Scaunul domniei al împărăției lui, eu îi voi fi tată, el îmi va fi fiu. Cât de clar vorbește! Din sămânța ta David se va naște o draslă revenită Iisus Hristos. În 2 Samuel 7:16. Și casa ta și împărăția ta vor dăinui veșnic înaintea mea și scaunul tău de domnie va fi întărit pe vecie. E clar, Iisus Hristos este 100% Fiul Dumnezeu și 100% om fără păcat. Măriți să fie numele. Amin. În Ieremia 23:5, iată din zile ce Domnul, când voi ridica lui David o odraslă neprihănită, el va împărăți, va lucra cu înțelepciune și va face dreptate și judecată în țară. Vă întreb acum, nu mai există nicio îndoială. Iisus Hristos era descendent din Dumnezeu, din Avram, din David și acum intrăm în cuvântul Domnului propriu-zis. Matei scrie genealogia care îi cuprinde pe Avram și David. Mă interesează acum pentru a dovedi iudeilor că Iisus se află în descendența promisă de Dumnezeu. Pentru că dacă nu era în descendența asta, iudeii nu credeau. Nici așa nu cred ei, dar n-au ce face, e cuvântul scris acolo. Maria era o fecioară și a rămas fecioară până după nașterea lui Iisus Hristos. Concepția Fiului s-a realizat printr-o minune a Duhului Sfânt. Isaia 9:6 m-a ajutat cuvântul pe care l-am citit și vreau să vă aplec puțin asupra lui. Căci un copil ni s-a născut, un fiu ni s-a dat și domnia va fi pe umărul lui. Îl vor numi minunat, sfeșnic, Dumnezeu Tale, Părintele Veșnicilor, Domn al Păcii. Vreau să mă uit la cele 5 nume ce înseamnă aceste lucruri. Isaia vorbește despre venirea lui unui izbăvitor care va conduce într-o zi poporul lui Dumnezeu la bucurie, pace, neprihănește-tate. Această persoană, Mesia, Iisus Hristos, Dumnezeu. Mă uit la minunat. Primul nume, minunat. Iisus Hristos este o minune a lui Dumnezeu, conceput de către Dumnezeu, ca o minune în pântecele lui Maria. Rascund. Așa ceva nu s-a pomenit. Să fie de la Dumnezeu, Fiul lui Dumnezeu, născut într-o fecioară, deci e o minune. Deci Mesia va lucra de în Galileea. Iisus Hristos va aduce lumină din tine și așa. Iisus Hristos va dezvolta comunitatea poporului Israel. De când Iisus Hristos, Biserica Domnului se mulțește. Biserica Domnului a căutat să distrugă Irod, Pilat și toate generații de oameni înainte. Au putut, cu ajutorul Duhului Sfânt, după 5 decime, Biserica creștea, numeric, se mulțea și Dumnezeu lucrează cu mare putere. Slăviți de fie numele. Amin. Minunat! Mesia va fi însuși o minune supranaturală. Mulți cred că și astăzi se pot face ceva. Se pot? Niciodată în istorie. Acum îl vedem pe Iisus Hristos minune. Mesia va dovedi caracterul său prin faptele și minunile sale. Rezista în fața lui Iisus cu neputință, vreo boală, el predica Evanghelia Împărăției, el predica pocăința și
și va avea cuvintele vieții. Ce-o stat prostii când o mers să-L aresteze pe Iisus în grădina Ghețimani. Niciodată n-am auzit niciun om vorbind cuvintele pe care le-a vorbit omul acesta. Nu l-a tradus. Preoță. Nu! O crezut vreunul dintre ei, dintre mari noștri, în el? Că deja și-o de panică. Nu, dar și-o spus, niciodată n-am auzit pe cineva să vorbească omul acesta. Cuvintele lui erau de fapt cuvintele lui Dumnezeu. Mărească este numele. Amin. În calitate de sfetnic, Mesia va dezvălui planul desăvârșit al mântuirii. De fapt, Iisus, în discuția cu Nicodim, ce spune Nicodim? Adevărat îți spun că dacă un om nu se naște din apă și Duh, nu poate să vadă împărăția lui Dumnezeu. Dar dacă se naște din apă și Duh, va intra în împărăția lui Dumnezeu. Slăvit să fie numele. Dumnezeu tare. A treilea rând, Dumnezeu tare. În Iisus Hristos va exista trupește toată plinătatea dumnezeiască. Când merge Filip la el și spune, arată-ne pe Tatăl. Filipe, de atâta vreme sunt cu voi. Cine m-a văzut pe mine, spune Iisus, l-a văzut pe Tatăl, pentru că eu sunt în Tatăl și Tatăl este în mine. Slăvească-i se numele. Dumnezeu spune, Dumnezeu tare. Părintele veșnicilor, El nu numai că va veni să-L descopere pe Tatăl Ceresc, dar El însuși va acționa mereu pe poporul Său ca un Tată milos, care iubește, păzește și satisface nevoile copiilor Săi. Iubește Dumnezeu ființele noastre. Amin. Are răbdare cu noi. Amin. Dar spune Biblia în Ieremia 15:6, m-am săturat să mai am răbdare. Te iartă. Te gândești și la lucrul acesta. Pentru că Domnul are de lucru răbdare. Dar are și momente când s-a săturat. Și atunci am să te văd, din gura mea, biserica din Laodicea, nu? Am să te văd, nu ești nici cald, nici rece. Nu? Dumnezeu să te binecuvânteze cu înțelepciune. Amin. Domnul păcii. Domnia sa va aduce pace cu Dumnezeu pentru neamul omenesc. De ce nu avem pace? De ce nu suntem oamenii păcii? Că nu stă El în noi. Nu locuiește El în noi. Dacă ar fi Dumnezeu în noi, ne-am înțelege cu toți oamenii. Vrea să-ți ia hainele și cămașa. Vrei să trăiești frumos, trăiești frumos. Dovadă că nu e El în tine, te-a prins pentru nimic. Și vreau să vă spun, dacă vreau să închizi gura lumea acestea, nu reușești. Mulți merg din casă în casă căutând să-și facă dreptate. Dreptatea este la El. El va judeca în dreptatea Lui fără părtinire. Și crezi că El întârzaie? Nu întârzaie. Dar bunătatea Lui, răbdarea Lui, te învață omul ce să faci. Să te pocăiești. Pentru că vine o zi în care va trebui să stai în fața Domnului nostru la Dumnezeu. Și va trebui să dai socoteală pentru orice cuvânt. Fostor de fostor. De multe ori scoate niște perle din gură și nu știți că ceea ce vă sculez nu mai poți acoperi. Și dacă tot marea peste cuvintele acolo rămân. Și ar fi fost bine să ne rumegi întâi. În Biblie spune că înainte de a le rosti cuvintele, trece-le, desăvârșește-le prin sare. Și când le desăvârșești prin sare, înseamnă că ești un om desăvârșit. Din cuvintele tale ești scos vinovat sau nevinovat. Ne acuzăm. Vă întreb, când acuz, ai pace? Un om care are pace, dacă știe că are dreptate, nu-și apără pricina. Îl lasă pe Dumnezeu să ia pe pricina. Și vă întreb eu, tace Dumnezeu? Niciodată. Niciodată. Acolo cum este El. Vă întreb eu, când îl luminez pe Iisus Hristos, stați, preoții, Caiafa, eu, soldați. Iisus tăcea. Dar Dumnezeu, când El își dă Duhul, aduce întuneric peste toată omenia din locul acela acolo, în momentul acela. Vă întreb eu, ce-o zis atunci, sudașul? Cu adevărat, acesta e Fiul Dumnezeu. Nu crezi să spună, Fiul Dumnezeu. Nu că se pe Iisus Hristos, zic că ei spunând, eu sunt Iisus, Fiul Dumnezeu. Nu. La întrebările lor de El răspuns. Da, așa cum zice, sunt. Nu spune eu sunt, să vedea că rămâna pe măcar că era Dumnezeu. Și am înțelege de aici că nu-i frumos că lauzi. Nu-i frumos să dai credința în piept. E frumos că laudează. Și Dumnezeu facă pe fiecare dintre noi să înțeleagă ca să primești și lauda din mâna altora. Glorificat să fie numele. În veci de veci. Domnul și Domnia să vă aduce pe Dumnezeu, pentru neamul omenesc, prin izbăvirea din păcat și din moarte. În momentul în care ai pace, e 100% mort. Un om care are pace, are roada Duhului Sfânt în el,
ăla e un om viu. Un om care nu are pace, ăla e un om care a făcut păcat. Biblia spune în Isaia că cei ce fac păcat n-au pace. N-au pace, n-au liniște. Urmăriți pe noastră oamenii care se joacă cu focul. Și îmi place mult pildele acelea că zice, nimeni dacă calcă cu tăpile peste șar, ar fi tăpile omului alt. Dacă bagă șarul la stâng, aprinde să aibă, aprinde. Apoi, dacă umble cu stricați, devii stricat. Dacă umble cu neprihăniți, devii neprihănit. Domnul să ne dea înțelepciunea aceasta, să înțelegem că tovărășia oamenilor răi strică obiceiurile bune. Tovărășiile astea sunt foarte urâte. Domnul să ne plătească de ele. Amin. Cuvântul Hristos, din Grecescul Hristos, înseamnă uns. De la început, Matei afirmă că Iisus este unsul lui Dumnezeu, uns cu Duhul Sfânt. Și acum este uns ca ce? Ca proroc, este uns ca preot și ca miel de Paști. Care dintre voi ați mai auzit să fie în același timp și mare preot și miel? Iisus le-a întâlnit pe amândouă. Hristos uns ca preot pentru a aduce jertfă și a șterge vina. Hristos uns ca împărat pentru a domni, călăuzi și întemeia împărăția neprihănirii. Împăratul meu este Hristos. Amin. Hristos domnește, călăuzește, împărățește. El dovadă că împărățește, eu trimis pe Duhul Sfânt Mângâietorul să fie în noi și cu noi. Vreau să te întreb, domnește în viața ta? Prin ce cunoști că domnești? Că o trimis pe Duhul Sfânt în tine. Și că rostești Tată, Aba, adică Tată, El se prezintă. Acest nume, Iisus înseamnă Domnul este mântuire. Îmi place foarte mult că oamenilor le place pe Iisus că a adus mântuirea în viața lor. Acest nume exprimă scopul lucrării Fiului Mariei. Mă uit acum la fiecare din noastră. Dumnezeu caută un om. Ezechiel 22:30 să-l pună pe zid, să stea ce? Străjer. Să apere o țară, națiune. Ieremia caută un om. 5:1. Și mă uit la fiecare din noi. Eclesiastul 7:20 spune că nu este niciun om măcar care să facă binele. Toți au păcătuit. Dintr-o 1000 de oameni și-a găsit unul. Dar într-o 1000 de femei n-a găsit niciuna. Gândiți-vă un picuț. Că niște adevăruri grozave acolo. Sunt niște adevăruri grozave. Să spune Dumnezeu că dintr-o 1000 de bărbați o găsim unul, dar dintr-o 1000 de femei nu a găsit niciuna. Niciuna. Acum mă întreb eu, când trăiești în Dumnezeu? 100%. 100%. Pune-te gardă. Pentru că nu intru în cer că sunt merituos. Intru în cer că Dumnezeu a pregătit fapte în care eu să umblu. Amin. Și faptele în care eu trebuie să umblu sunt credincioșie, neprendire, pace, bucurie, Duhul Sfânt. Roadă Duhul Sfânt la acțiune. Domnul să ne binecuvânteze. Iisus ca mântuitor va mântui omului de păcatele sale. Iisus Hristos, ne place când pune Nicodim, când ne pune Filip întrebarea lui famenul etiopian. Crezi că Iisus Hristos e Fiul Dumnezeu? Cred! Dar se completează. Cred că mi-a iertat vina păcatele mele. Deci crezi. Problema este când ești mântuit să crezi că Iisus este Cel ce a luat păcatele lumii întregi. Le luați și ale tale? Dacă le luați și ale tale, vreau să spun, în fața Lui va trebui să te înfățișezi într-o zi, să dai socoteală. Pentru ce ai trăit în momentul acela? Pentru că Iisus Hristos m-a iertat vina păcatului greșeala, dar îmi spune, ai grijă! Că în momentul în care păcătuiești, toată neprihănirea ta, zero! Toată neprihănirea ta, zero! Și la cel care e păcătos spune, în momentul când te pocăiești, toate păcatele tale, zero! Că eu iert și ce iert, arunc în marea uitării și nu mai aduc aminte de trecutul tău rău. Dacă ți-a iertat Dumnezeu vina păcatul, ai grijă! Să n-ajungă starea ta mai gravă de 7 ori decât mai fost înainte. Pentru că în momentul în care cazi din har, devii de 7 ori mai rău ca și cum ai fost până în momentul acela. Prin moartea ispășitoare lui Iisus și prin puterea sfântitoare Duhului Sfânt, cei ce se întorc către Iisus vor fi eliberați de vina și robia păcatului. Cei ce se întorc către Iisus, nu Iisus către tine. Dacă ai păcătuit și ai putere să te întorci și ai putere să-i spui, Iisuse, sunt păcătos, sunt păcătoasă, îmi pare rău, renunț la păcat, mă tăiesc, mă pocăiesc, mă întorc la tine. El este îndurător, milostiv și rău. Femeia păcătoasă, prinsă în faptul
spun, a fost prinsă chiar când săvârșea păcatul. Și Iisus scria pe pământ. Și ei îl întreabă, este scris în lege, cine e prins săvârșind păcat să fie omorât. Cine e prin voi fără păcat, să dea cel din tâi. Și cei mai bătrâni, mai măreși și mai puternici, o ieși părând afară. Și când o ieși toți, îi sună din cap și o întreabă, unde-s părâșii? N-ai părâși? Să nu mai păcătești. Vreau să spun adevărat. Dacă astăzi, când ești în furtună, ești pe fundul mării, că ai părăsit principiile Sfințenia în Dumnezeu și te-ai jucat cu păcat. Și acum nu mai vezi nicio scăpare. Astăzi, dacă acolo în fundul gropii îți arunci genunchii jos înaintea celui ce e opte și împrejur, înaintea celui ce este urâte și împrejur, înaintea celui ce este atotputernic cu Dumnezeu, El se oprește în dreptul tău. El se oprește în dreptul ființei tale. N-am părăsit pe niciunul. N-am pierdut pe niciunul. Eu n-am venit să pierd, eu am venit să salvez. Mi-am dat poruncă, fie vanilă de unii. Până când? Urând cam așa cum știe pe sânge. De alții, smulgându-i și din foc. Și vreau să vă spun, îmi pasă de voi. Văd suflete care au intrat în foc și nu mai pot să iasă, nu mai au putere să iasă. Scala este Iisus Hristos. Ioan 1:51. Prin mine, prin Iisus, avem acces liber la Tatăl. Aleluia! Iacov visează scara și o găsim în Geneza 28. Și o găsim apoi în Ioan, că de fapt scara este Iisus. Doar prin Iisus Hristos suntem mai mult decât biruitori. Din blestemul legii și a păcatului și a morții. Prin Iisus Hristos avem acces liber la Tatăl. Iisus este scara. Vrei să fii scăpat de patic păcat, suflete? Urcă scara! Amin. Enosi glas! Aleluia! Și El este scara. Iertă păcatul. Zică varorilor nume în care se capă de iertare decât numele Iisus Hristos. Iisus Hristos face grațiere. Aleluia! Vive Domnul! Aleluia! Face îmbrăcare. Acum Iisus vrea să-ți plătească cura de cuvintele mizerabile. Amin. Ochii de faptele care se răzbesc în sufletul tău. Gândirea ta de unde vă dați cuvinte murdare și morale. Domnul să ne binecuvânteze. Amin. Amin. Singurul mod în care se putea naște ca ființă omenească era să se nască din femeia Iisus. De ce să o spune Fecioară? Singurul mod în care Iisus putea să se nască ca ființă omenească trebuia să vină în lume prin femeie. Dumnezeu a spus, oare a făcut Eu pântecele ca El să nu nască? Eu care am făcut pântecele să nască, să opresc nașterea? Isaia 65:11. 66:11. Nu! Eu am făcut pântecele să nască. Și acum spune, singurul mod în care se putea naște ca ființă omenească era să se nască din femeie. 2. Singurul mod în care putea fi fără păcat trebuia să fie Tatăl lui Duhul Sfânt. Duhul Sfânt. 3. Singurul mod în care putea fi dumnezeiesc era să-L aibă pe Dumnezeu ca Tatăl. Hai să repetăm. Singurul mod ca să nască om trebuia să nască prin femeie. Singurul mod în care putea fi fără păcat era să fie Tatăl Său Duhul Sfânt. Iar singurul mod în care putea fi dumnezeiesc era ca Tatăl Său să fie Tatăl. Zămizirea Lui s-a făcut prin căi supranaturale. Care din noastră ați mai auzit? Ca Dumnezeu să fi trimis să nască într-o fecioară care n-a cunoscut bărbat. Scumpilor, aș vrea să învățăm un lucru. Amin. Dumnezeu îi place foarte mult oamenii imuni. Fetele imune, tinerii imuni, bărbați imuni în fața provocărilor păcatului. Și în momentul când Satana vine cu provocarea, tu să nu intri în dialog cu Satana, ce-o greșit femeia în el. Eva, ce-o greșit în el? Că o dialoga cu diavolul. Pentru că în momentul în care dialoghezi cu păcatul, trebuie să fie clar, ajungi rob păcatului, vândut păcatului. În momentul când te uiți la sticlă de șampanie și știi că urmează anul nou, nu rezisti să nu duci în casă. Nu beau eu, dar beau bărbatul
familie, Danta Pălinca sau Tranșampanie, vreau să spun că ești la vinovat ca ecatăți. Scopul meu este clar să trag atenția. Dumnezeu vrea să spună clar, păcatul trebuie să te opui până când? Până la sânge. Voi nu v-ați opus împotriva păcatului până la sânge. Păcatul pândește ca un leopard și caută să prindă un moment în care nu veghezi. În momentul în care Dumnezeu spune, veghează, teme-te, nu te fă mare și puternic. De mulți îi văd eu că sunt foarte tari și foarte mari când e vorba să dea băuturi tari. De ce? Sub impulsul băuturilor tari, vede femeile altora. Și atunci, categoric, este mare și tare. Dar Dumnezeu vrea să spună, ca să mă vezi pe mine, trebuie să fii sfânt, pus deoparte, să trăiești frumos ca în timpul zilei. Glorificat să fie numele. Sfântul care se va naște din tine va fi chemat Fiul lui Dumnezeu. Când îi spune Dumnezeu lui Manoah, soție lui Manoah, rămâi însărcinată, vei naște un fiu, dar ai grijă. Pentru data câtă vreme vei fi însărcinată, să nu mănânci și să nu bei nimic din ce se face alcool. Vreau să vă întreb, este Dumnezeu împotriva alcoolului? Până la sânge. Până la sânge. Când Dumnezeu dă porunci clare în Genesă, în capitolul 1-2, spune omului așa de grădină, aceasta să fie hrana voastră, iarba cu pomi fructiferi, cu sămânță. Nu găsim niciun verset, cuvânt, în care Dumnezeu spune storce și fă sirop, sau fă suc, sau fă vin, sau fă mus. Nu găsim. Găsim asta să fie hrana voastră. Și doi, să aveți stăpânirea asupra animalelor, asupra păsărilor, deci nici de cum nu permite Dumnezeu, că spune mulți că Dumnezeu o să vă utura. Dacă Biblia are versetul ăla, eu trec la acolo. Pentru că Dumnezeu în legea lui spune foarte clar, nazireii să nu se uite la vin, dacă nu să poți să te uiți la el. Te mai întreb, poți să bei? Poți să faci? Poți să-l ai? Poți să-l păstrezi? Și vreau să vă spun, nu vei rezista la ispitele care te provoacă diavolul dacă ai ochii deschiși pentru lume. Domnul vrea acum pofta ochilor să o răstignești împreună cu patimile și poftele ei. Pentru că din cauza poftei ochilor ai ajuns robă păcatului și morții. Ochii te-au băgat în păcat. David, pe acoperișul cașii lui, în loc să fie în fruntea armeții la luptă împotriva fiilor Amon, vede pe Bathsheba scălându-se în ștran. El, în loc să fie în fruntea poporului la război, el stă pe acoperișul cășii. Și după mânează și vadă împărăția cât de frumoasă îi. Și acolo, ochii zice că îi sărește. Deci nu vede nici o sărește. Și întreabă pe camarazul lui, cine e ce? Păi fata unui preot, în primul rând, fata lui Eliab. Soția lui Urie Hegitul. Îi spune și acum camarada de nevastă. Și nu rezist. De ce? Tentația ochilor. Aduceți-mă. Și-o trecut la păcat cu el. Vreau să spun, crezi că e păcat ca David? David, Dumnezeu face afirmația despre el. O, cu inima după inima lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu prin altar ce lui David? Nu e așa, David? Că dacă faci bine te urmează. Dacă faci rău te urmează. Tu ai omorât prin sabia fiilor lui Amon, pe cine? Te Urie Hegitul. Adică nu numai că m-a șocuit după nevasta, o trei că i-am păcat. Da? O dat ordin lui Iob, comandantul știrii lui, pune-l pe Urie soțul ei în cel mai greu loc al luptei. Ca să moară. Să mai fie în calea mea, să moară de nevastă pe asta. El a crezut că nimeni nu știe. Erau acolo cei 7 ori pentru Dumnezeu. Și Dumnezeu îl scoală pe Natan, du-te în casă la David. Că merge la David și spune pilda aceea, un om bogat, o turmă de oi mare, un sărac cu sticlă de miel, și acolo la timpul lui. Dacă o prădea acolo, ține. Și o la un călător. Și omul bogat, notia de măinie lui multe. O luat oaia aceea a săracului. Să moară! Cel ce a făcut asta sus David. Și 4 miei stea locui. Tu ești ala. Tu ești ala. Ce ai crezut că nu știe, nimeni știe. Tăce. Tu ești ăla. Plătit-o, David, 4 cruci murit-o eu. 4 cruci, fraților. El a rostit. Dar să Dumnezeu, din clipa asta, sabia Domnului nu va mai părăsi casa lui David. Nu va mai părăsi casa lui David. Toată viața sabia mea te va urmări. Acum te întreb, nu ți-o plăcut să fii tu o crochilă Dumnezeu? A putut să fii urmărită Dumnezeu. De ce? Că n-ai strânit pofta ochilor. Dumnezeu vrea să spună din viața aceasta, pofta ochilor, pofta firii pământești și lăutelor
crezi că ai dreptul la toate. Nu-i te lași de scălare cu 7 cai. Dar ai dat un lucru foarte real. Că la ăștia cai pe și trăi. Vreau să vă atrag atenția. Dacă la Iisus Fiul Dumnezeu era plin de Dumnezeu și Duhul Sfânt, o veni diavolul să-i ispitească. La voi n-am venit? Cum ești pe stradă? Cum ești așa în drum? Vreau să vă spun, te va ispiti cu privirea. Te va ispiti. Și ce faci cu el? Mi-e place ce făcut eu. Am făcut juruință cu ochii mei. Și eu am făcut. Și vă spun în fața voastră, am făcut. Și a spus Domnul așa, ochii mei nu se vor opri asupra unei fete sau femei. De ce? Eu am nevastă. Eu am nevastă. Eu să vă dau de sigur în care este. Și nu mă înțelege. Restul pentru mine este roși și frați. Da? Și fiecare care gânde așa, mă trebuie acum, dracul avea câștig? Niciun câștig. Dar baiului că, în loc să ne preocupăm de nevastele la familiei noastre, ne preocupăm de nevastele altora. Cumpărăm cadouri, atenții la nevastele altora, la rămas altora. Cine face asta? Satana. Dumnezeu vrea acum să mă înțelegi. Cei ce se întorc către Iisus vor fi eliberați de vina și robia păcatului. Dacă nu te întorci, El se întorce. Dacă te întorci, El se întorce. Dar când te întorci, ce faci de fapt? Primul lucru, mărturisirea păcatului. Al doilea lucru, căință, pocăință, părere de rău, lacrimi, voce, plânse, strigăte. Și după ce faci lucrurile acestea, fie o zi, iertați-ți păcatele, sau nu mă înduc. Să-ți scoți când nu spune nu duc. De ce? Vrea să cobor mai jos. Pentru că păcatele tale le-a făcut singur, l-ai mâniat pe Dumnezeu. Dar te asigur eu, chiar dacă o pot până la cime vântului, și de acolo este că El te va auzi. Aleluia. Și va duce clipa în care te va și izbăvi. Că nu-i cuptor prea mare, prea adânc, pe care El să-l bată, să-l audă, să-l bată. Și va interveni. Importanța nașterii din Fecioară, pentru că Mântuitorul nostru să poată ispăși păcatele noastre, să le aducă în slăbire. Dacă nu era om, cum simțea El că e om? Cum simțea El că e greu, că e și explozat de păcatele? Ca om a fost ispitit în toate felurile, fără păcat. Evrei 4, 15, 16. El trebuia să fie în aceeași persoană pe deplin om fără păcat și pe deplin Dumnezeu. Și vorbesc acum că Dumnezeu îți ocupă în integritate ființa, și sufletul, și trupul, și Duhul. E simplu să nu scumpule. De ce? Dumnezeu îi cunoaște pe Duh. Satana știe și el ca un Dumnezeu. Și vreau să te asigur de adevăr, dacă peste tine locuiește Duhul Dumnezeu, Amin. și ești îmbrăcat de toată răbdarea lui Dumnezeu, ești înconjurat cu Duhul de slavă lui Dumnezeu, Satana e biruit, nici nu mai încearcă să se apropie de tine. De ce? La Calvar, cel ce te-a spus pe el în Dumnezeu, l-a biruit prin moarte pe moarte călcând, și prin credință în sângele lui. Și tu și eu voi fi mai mult decât biruitor. Văd să fie numele. Când ești depresat și îți creează diavolul furor și teagă și frici, spune cuvintele acestea: Satană, tu nu ai nimic în mine. Eu sunt ascuns cu Iisus în Dumnezeu. Și în momentul acela Iisus te ascunde în slava Lui. Și puterea întunericului care vine cu frică și groază și teamă este închizită de biruință. Unde este biruința voastră? Unde morți a fost biruit, înghizit de cel ce înviață Iisus Dumnezeu. Iisus a învins, glorificat să-i fie numele. Eu sunt cu Iisus îmbrăcat. Tu cu cine ești? Crezi cu Iisus v-ați botezat cu El, v-ați îmbrăcat. Și când îți îmbrăcat cu Iisus, săgețile cel rău se înfic în Iisus. Ce-ar putea să facă cel rău? Nimic! Despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Dar împreună cu Iisus Hristos, mari lucruri, glorificat să fie numele. Amin. Iisus Hristos este descoperit ca o persoană divină cu două naturi, dumnezeiască și omenească, însă fără păcat. Trăind și suverin ca El însuși, ca persoană umană, Iisus are milă de slăbiciunile noastre. Dacă nu era om, nu ne înțelege. Dar pentru că trăim ca noi, o gustat din lipsă. În casa templarului, tatălui se pare că a murit de vreme. Și el a rămas împreună cu ceilalți frații lui să ducă greu familie. Și vreau să vă spun, 4 frați avea el afară de el. 5. Și fiicele se vede noi de Biblie. Cel puțin 2. Da, bravo, cel puțin 2, da? Deci cam 6 frați pe lângă Maria. Deci greu l-a dus lângă din familie. Dar cel mai grozav lucru care a încercat pe Iisus și care era? Frații lui nu credeau în el.
Cel mai grozav lucru. Mama lui nu credea în el. Mama lui și frații lui au mers să-l oprească când au auzit că Iisus face semne, minuni și tămăduiri. Și Iisus face afirmația: mama mea și frații mei sunt cei ce fac voia Tatălui meu. Voi sunteți mama mea și frații mei. Glorificați să fie numele. Amin. Ca Fiul al lui Dumnezeu, El are puterea să ne elibereze de legăturile păcatului. Te lega singur cu funiile păcatului, cu șleaurile minciunii. Iisus spune acum: desleagă-te! Pentru că Iisus nu va deslega funiile minciunii cu care trăiești. Vrea să te dezlegi tu de ele. Ce spune Iisus? Doamne, vreau gura mea să vorbească întotdeauna adevărul Tău. Adevărul sfințește, glorificat să-i fie numele. Sfințește, Tată, prin adevărul Tău. Cuvântul Tău este adevărul. Adevărul acum din cuvântele voastre, prin mințile voastre, inimile voastre, nu poți face nimic despre Dumnezeu. Glorificat să-i fie numele. Să ne scoată de sub puterea lui Satana. Câți dintre noi ne vedem călăreți, biruiți. Satana ne conduce pași. Nu mai reziști. Știi că ești șoc de noroc? Știi versetul din Isaia 11, 65 cu 11, că cel ce întinde o pasă, o masă de citea norocului și o bea un pahar ce soarte va fi omorât. Și măcar că știi versetul, nu reziști pe locul trămare, să câștigă bani grei. Și tu nu știi că de fapt tu ești sub păcat. Păcatul domină viața ta. Domnul să te înțelepțească. Amin. Atât ca om fără păcat, cât și ca Dumnezeu, El poate sluji ca șerpă pentru păcat de fiecare persoană. Crezi că Iisus Hristos și-a dat sângele pentru că niciun om să-L moare? Și tot să ne viață veșnică? Și acum mă uit la fiecare din voi. Care din voi este sfânt, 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 poate să stea cu mâine ridicată către cer. Care din voi nu sfânt, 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 trebuie să are clemență și iertare și durată. Secolul 21, la finele anului 2013, ne apropiem să intrăm în 2014. Vreau să provoc biserica din Râpa la o analiză profundă în câteva clipe, așa pe mână cum stăm acolo. Cum stăm înaintea lui Dumnezeu? La ceas de vechi din momentul acesta. Dacă Domnul a stat să vină în momentul acesta, ce s-ar întâmpla cu fiecare dintre noi? Fiecare să ia capul în dreptul lui. Nu mă pus la mine Dumnezeu să calculez în dreptul nimănui. E un dreptul meu, fiecare în dreptul lui. Dacă Domnul stă să vină în momentul acesta, unde îmi voi petrece veșnicia? Răspunsul dați-mi-l voi fiecare. Dacă veșnicia le petrece în ea, astăzi mai poți să ceri îndurare. Astăzi mai găsești iertate. Astăzi, într-o numărire, dar Dumnezeu, poți să intervii. Și cred în adevăr. Dumnezeu spunea: du-ți ființa ca o șerpă fie sfântă plăcută înaintea mea. Încerchează să mai păcătuiești. Rupe cu păcatul. Mărturisește că ea și pocăiește. Fă fapte de prielire. Și cel ce are ochii deschiși și sabia Duhului în mână va face curățirea de săvârșirea ta. Deci lui îi se dă toată puterea în cer, de pământ și pământ. Dintr-un vas de ocară poate să facă un vas de cinste util folositor stăpânului. N-ai vrea să fii un vas de cinste? Amin. Să locuiască fie Duhului Sfânt? Amin. Să fii condus de Duhului Sfânt? Astăzi Iisus spune: dacă crezi, se poate. Fă voia mea și vei vedea că sunt Duh și sunt Duhul Sfânt. Amin.